Am regăsit-o până... Ai început? Înregistrezi? Da, am pornit, cam târziu, dar am pornit. O să te rog să repezi ce ai văzut, dar o să spui la timpul potrivit. Am găsit de când ai început numărătoarea, prima dată am început să văd o rățușcă, două rățuște, patru rățuște. Dintr-o dată stăteam așa și sub ochii mei apăreau foarte multe rățuște mici, care ciuguleau pe jos. Ciuguleau plastic, ciuguleau iarbă, ciuguleau un râu, dar un râu foarte mic, de o jumătate de metru, așa, lățime. Curgea pe malul din fața râului, am regăsit-o pe ea, stă în fund cu un picior drept și cu celălalt cu genunchiul ridicat așa și se uită când stânga, când dreapta, păzește, este responsabilă cu creșterea rațelor acestora și păzește ca nu cumva să vină vulturii, ulii, ciorile, dar nu ciorile, mi-a arătat o pasăre cu coțofană, ceva de genul, seamănă cu nu e nici porumbel ăsta, are alb cu negru. Are un colorit foarte frumos pasărea asta, dar nu e coțofană. Și nu are voie să ia din rațele astea. Iar reptilianul respectiv, ăsta în formă de lup, deghizat, să zic așa, că e îmbrăcat, are haine pe el, vine când ea se întoarce cu spatele și îi mai aruncă câteva rățuște, la care spiritul meu mi-a spus că este modul lui de a-i distrage atenția. I-a dat o responsabilitate în timp ce el era altcineva și acum pur și simplu o ține captiv acolo, pentru că uitându-mă de jur împrejurul ei, văd sute de rățuște din astea mici. Iar ei îi plac foarte mult animalele, îi place foarte mult să se facă utilă animalelor, în special rațele le consideră foarte gingașe. Sunt curioasă, Cristina, îți plac animalele, păsările? Da. Aha, bun. Am înțeles. Continuăm, Amalia. Ce mai vezi? M-am dus să vorbesc deci ceva de genul că mai bine stau mai la distanță ca nu cumva să rănesc vreo rățușcă sensibile, în special când sunt mici, îmi spune. Rățuștele au o gingășie aparte și în moment sperie una, se vor speria toate, îmi spune. Așa că mai bine ceva de genul discutăm de la distanță, că mi-arată cu mâna așa, știi? Ea. La ea te referi, da? N-am auzit ce ai zis. La ea te referi. Ea ți-a spus ea ți-a făcut semn cu mâna să stai mai la distanță? Sau reptilianul? Ai, nu se poate. Amalia? S-a întrerupt. M-ai auzit acum? Nu. Te întrebam, da, a fost întrerupt, s-a făcut pauză, nu știu, câteva secunde. Se tot bagă rețeaua și internetele noastre, dar se tot bagă, adică nu-i convine deloc. Ea ți-a zis să stai la distanță, te întrebam, sau el? Da, ea mi-a zis. Hai să vedem, Amalia, de unde pasiunea ei pentru rațe și ce s-a întâmplat, de unde ea este conectată cu această emoție și cu această situație referitoare la rațe. Să vedem de unde pleacă. Trebuie să aibă o rădăcină ea, ca să înțeleagă și să elimine în așa pe viață, în spate, mi-o arată mergând pe un drum, ea cu mama și cu bunicul. Le-au ars casa, le-au ars căminul și au așa niște desage în spate, toți trei, și merg. La un moment dat trece pe lângă o crescătorie, pe lângă un fel de fermă, actuală fermă să spunem, dar e o căsuță destul de cochetă, destul de aranjată, cu un gard din nuiele împletite, foarte multe nuiele și foarte multe păsări înăuntru. Multe păsări.
Și la un moment dat văd femeia respectivă cum o ia pe ea, pe mama ei și pe bunicul, foarte primitoare, îi invită în casă, îi pune la masă și fata este fascinată de tot coloritul ăsta al păsărilor, de faptul că le dă foarte multe, culege foarte multe ouă de la, nu-s doar rațe, și găini, și cocoși, și gâște, și fazani, și foarte, foarte multe are. Și la sfârșit când pleacă, percep că le oferă, cum ar veni, o bucată de slănină afumată, le oferă o pungă plină cu ouă, mare punga, le mai oferă o sticlă de lapte, percep, le mai dă un buchet de, nu e salata asta, sunt foi de, par a fi foi de ridiche, frunze de ridiche, nu foi de ridiche. E o chestie între frunza de ridică și frunza de Păpădie. asta roșie. Lobodă. Sau Nu, ștevie. sfeclă. Mari. Da, sunt destul de măricele și le dă un buchet mare să aibă să mănânce pe drum. Le mai dă un fel de mămăligă, dar e o mămăligă mai de întărâță din asta. Are și de mălai, cum ar veni, are și de întărâță. Dar femeia respectivă le dă pasta de întărâță și spune că durează mai mult. Am conștientizat eu că durează mai mult până mucegăiește, asta e mai rezistentă la mucegai. Și la sfârșit ia fetița, fetița era fascinată de păsările acelea, ia fetița și o percep că îi dă 3 rățuște. Atunci a căpătat atașamentul de ele, da? Corect, dar îi spune, îi arată la cioc și spune, uite, ăsta este mascul și astea două, masculul era între, zice, și astea două îți vor da ouă. Și fata le ia și percep că are ceva legat, cum ar veni, ca un fel de funie peste bluză și le ia și le pune în sân. Și faptul că rățuștele stă acolo, adică e, cum să spun, percep că le ține capul comoară, comoara lor și este singurul prieten, singurul lucru bun care le are. Și atât de atașat a fost de rățuștele respective, încât văd că, cum să spun, rățuștele îmbătrânesc și stă tot cu ele. Gen, nu le-a tăiat, nu le-a dat, nu le-a mâncat. Bun. Am înțeles de unde vine atașamentul, dar pe reptilian de unde l-a capturat? Cum e? Ce caută? De ce vrea să te oprească? Reptilianul e capturat cu o viață înaintea, 8-a viață în spate. Deci, cu o viață înaintea ăștia. O percep într-un fel de șură. Fân mult, foarte mult fân, foarte mult fân, da. Mama e deasupra, ea cu un fel de furcă improvizată din lemn, dar nu e de fier, e din lemn, îi aruncă fân, îi aruncă fân, îi aruncă fân. Și la un moment dat percep că, de cum privesc eu de jos, grămada asta, căpița asta de fân este strâmbă. În momentul în care se strâmbă și mai mult și pune mai mult în spate decât în față, astfel încât ea alunecă, dar mama alunecă în timp ce fata îi dădea cu furca fân acolo și mama vine și se învige cu pieptul în furca ei și astfel moare. Și în momentul ăla, atât de speriată, văd fata, nu are ani prea mulți, mai exact îmi scrie pe ea 12. Este atât de speriată și de traumatizată și de vinovată, încât vine ăsta sub o formă de doctor și spune că o ajută, dar că trebuie să ia mama la terapie intensivă. Iar ea acceptă chestia asta. Bun, deci a luat sufletul mamei, a luat sufletul mamei ei, și ei i-a înghețat o parte din emoțional atunci. Și a și hipnotizat-o ca pe el să-l vadă cel mai bun prieten. Și să-i dea toate accepturile și să-l țină în câmpul ei și așa mai departe. Și l-a hrănit, iată, timp de 8 vieți, da? Corect.
Și n-a vrut să ajungi să facem sesiunea. Hai să amintim că ai În fost... special acum este o vreme foarte bună pentru a se hrăni, el îmi spune, pentru că ea a început să lucreze în magie, a început să fie conștientă de energia din jurul ei, s-a reîncărcat câteodată destul de bine, da? Și-a recuperat energie și părți din suflet. Îmi spune că nu are nimic de ascuns, așa îmi spune el, că nu are nimic de ascuns și că pentru el ceva de genul i s-a umplut frigiderul. Îmi arată ca și când ea acum pentru el este o cămară plină cu de toate. Of, asta înseamnă când începem să ne amplificăm energia. Mai întâlnit Amalia cazuri de-astea, când persoana începe să-și amplifice energia și nu știe să-și o folosească și o oferă în continuare celor cu care are contracte. Am dreptate? Este perfect adevărat, spune spiritul meu, iar un lucru oarecum important pentru unii oameni, unii nu generalizează, spune pentru unii oameni, ar fi că în momentul în care începi să devii conștient de energia din jurul tău, zice nu neapărat ridicat în conștiință, dar când începi să devii conștient de energia din jurul tău, să știi că mai există multe lumi asemănătoare celei de-a ta, că adevărata lume de fapt este în energetic și mai puțin în fizic. Primul semn că entitățile care te interferează sau cu care ai contract încearcă să spună bețe în roate, este cel al confuziei și al oboselii. Intervine o semi-apatie, îmi spune. Mai exact, pe înțelesul meu, spune spiritul meu, o blegeală. Da, tot sub influența lor. Păi sub influența lor, ăsta este primul semn pentru care oamenii care lucrează să-și dea seama că sunt în deja energetic, să-și dea seama conectați. că sunt interferați. Da. Interferați. Super. Mai ales că ai văzut că am întrebat-o de icoane și a zis că încă mai are pe perete. Deci, cu siguranță că ea încă nu s-a desprins de lume să dea. Adică nu a renunțat să ofere nici conștient energie, da? A trecut perioada de negare, spune spiritul meu. Deci mai avea un pas, să zicem. Hai. Corect. A fost în perioada aceea de negare, adică ceva de genul, ok, se deschide o nouă lume în fața mea, dar dacă lumea respectivă, semi-îndoială aia, știi? Dacă lumea respectivă e o înșelătorie, o minciună. Sigur, și în felul ăsta a rămas ancorată în ambele, în dualitate, spune spiritul meu. Dar de fapt este în vechile crezuri și în actualele crezuri. Exact, a rămas între două, concepte, ca să zic așa. Corect. Și nu știe care e cea corectă, care e în perioada de testare. Bun, toți am trecut pe acolo. Acum, cum spune spiritul meu că conștientizează, știe, dar a intervenit apatia, blegeala, moleșeala. Parcă ar lucra și parcă n-ar lucra, parcă ar lucra, dar mai bine că o ia somnul, parcă ar lucra, dar mai bine că e foame, parcă ar lucra, dar parcă ar vrea să ducă afară, parcă ar lucra, dar parcă trebuie să facă curățenie. E cam împiedicată să pune energie în mișcare. Da, prin normal. Să subliniem că tu ai fost împiedicată să ajungi la sesiune, fiind pe drum spre acasă, ți-a explodat roata, a trebuit să stai 4-5 ore în ger și în frig până ți-a venit așa și ai ajuns cu întârziere, dar iată că tot am reușit să o ținem. Energiile noastre sunt mai puternice decât ale lor, asta trebuie să înțelegem din toate situațiile care ni se întâmplă. Bun, continuăm, hai să vedem, ne-ai spus tot ce era mai important. Hai să vedem contracte cu cine are. Ca energie a sufletului procent în momentul ăsta îi percep în jur de 56. Iată, a trecut de 50, deci exact cum ai spus, a început să fie conștientă de energia ei. Conștientizare cât are? Aproape de 70, îmi oscilează între 68-70. Și aici este foarte bine. Câte vieți are pe teren? 601.
613, dar mi-a coborât la 611 pentru că îmi spune că 2 dintre ele le-a conștientizat și integrat la 2 de clicuri. Bun. În 2 de clicuri. De unde a venit? 2 vieți. De unde a venit? Și de ce a venit pe Terra? Ultima oară după Sirius B, dar are foarte multe vieți și pe Jupiter, are foarte multe vieți și pe Andromeda. De ce? Ca și catene de ADN predominante în ea. A venit să experimenteze, de fapt, e oarecum greșit termenul ăsta pentru ea să experimenteze. A venit să-și caute fratele în Matrix și a fost prins aici în bolul uitării. Care frate? De unde? Fratele după Sirius. A plecat între el și Dar a nu mai e venit. neapărat frate fratern, spune spiritul meu, cât era mai degrabă Din rasa ei. cel pe care îl iubește fratele ei era un copil orfan. Părinții lui murise într-un fel de explozie semi-atomică, mi-arată, iar familia ei l-a adoptat pe acela. Era un frate vitreg. L-a găsit? Era mirat fratele acela. S-a întâlnit cu el, dar nu l-a recunoscut niciodată. Dar a știut, lângă el a simțit chestia de acasă, de căldură, de sinceritate, de adevăr. Bine, spiritul ei e prezent? Vine, pleacă. Nu stă în mod constant. Deci mai are puțin de lucru cu ea, înseamnă. Hai să... Împiedică foarte mult conexiunea și canalul de comunicare, hai să zicem lupul ăsta. Lupul ăsta care pur și simplu mi-a arătat de la bun început o chestie la ochi, ca și când îi pune un văl de energie de a acoperă jumătate din pupila superioară a ochiului, astfel încât, cum să spun, îmi dă senzația că ea vede mai bine periferic. Nu foarte la distanță, în jos. Vederea fizică, zici. Și fizică și energetică. Bine. Hai să vedem cine mai este în afară de acest lup, cu cine a mai făcut contracte de-a lungul experiențelor ei pe Terra sau și în altă parte. 87 de entități. 87 de entități? 87 de entități, da, dar sunt, cum să spun, îmi vine să zic, deci îmi vine să zic ierarhie culturală, în sensul că, dau un exemplu, guvernul are mai multe, nu e compartimente, departamente. Corect, deci nu e ierarhia aia care o știm noi, este o altfel de ierarhie a unui comandant. Bineînțeles că sunt și ăștia prioritari, cum ar fi Anubis, Iahve, primul om, Lucifer, Isis, Lilith, o văd. Predominant este un comandant din armata lui Iahve care are foarte mulți subalterni. Și fiecare subaltern din ăsta ține cât o foaie în mână. Nu-i foarte mare foaia, e cam cât o legitimație, dar a venit cu ea în mână. Per total la toți 87 de contracte. Culmea este că la fiecare uite, durere citesc pe toate, jertfă citesc pe toate, neascultare citesc pe toate, abandon citesc pe toate, trădare, gelozie, lăcomie. Se repetă, adică. Severitate, da, peste tot. Severitate, ceartă, înlăturare, alungare, conflict, supărare, tensiune, neacumulare, indolență, insuficiență, ostilitate, onestitate, incapacitate de manifestare emoțională. Iar văd indolență, dar e cu altă culoare. Un alt tip, un alt comportament. Disperare, pierdere, lipsă,
oftat milă, înlăturare, mai sunt câteva, dar sunt șterse, stai că trebuie să reușesc să le... Hai să aprindem o lumină acolo, să se recontureze, să se iasă în evidență, ca să le poți vedea și citi și înțelege cu ușurință. Abatere, atrocitate, amăgire. Atât. Bun. Primul om este? Da, este și el. Până când avea contractul cu el? Până în 2029. Bun. Și iar ca punct, pe un singur punct are și el Contract? pe contractul lui, este durere. Îi plăcea lui durerea ei, da? Mă rog, de comun acord cu ea, am înțeles că el stabilește. El spune Program. că a vrut să-i treacă să învețe iubirea de sine, dar ea a spus că a avut un fel de căpoșenie, un fel de încăpățânare și a dorit să experimenteze durerea sub toate formele ei. Cum dau ei vina pe suflet? Eu nu știu de ce nu pot să cred ce zice el, dar mă rog, nici nu mă interesează. Bine, deci avea și durerea. Bun, facem un foc purificator, dacă nu mai e nimic de văzut, Amalia. Și, Carmen, Cristina, îți imaginezi un foc purificator din frecvență corespunzătoare, astfel încât la comanda ta toate aceste contracte se vor arde în acest foc acum pentru totdeauna. 1, 2, 3. Și toate contractele din scoarță în scoarță, cu tot ceea ce cuprind ele, se destructurează acum și se transformă în fum, în energie pură din care tu îți vei recrea toate stările pe care ți le dorești, care îți sunt benefice și de care ai nevoie în evoluția ta. Da? Bine. Hai, mai a rămas cineva? Lupul ăla a plecat? Toți? Nu, lupul este pe permisiune și l-a mai oprit spiritul meu pe Iahve ca să destructureze ritualurile. Ritualurile de botez, de cununie, pentru copil, pentru ea, pentru tot și toate, din toate viețile și timpurile, tot ceea ce nu a fost în beneficiul ei, să se destructureze acum. Pentru totdeauna. Astfel încât ea să poată să se elibereze și să decidă singură tot ceea ce este benefic în evoluția ei. Da, iar la ăstalaltă îi revocă toate acceptările și permisiunile date pentru a o interfera, pentru a o acompania. Și văd că e de interzis în câmpurile ei. Și abia acum, după ce a primit interzis în câmpurile ei, au dispărut hainele după el, a dispărut lupul și a apărut reptilian. Cine a dat interzis? Spiritul meu. Și a apărut reptilianul? S-a transformat din lup în reptilian. Are contract cu ea? Nu, era cu promisiuni, pe permisiuni. Păi și nu și le revocă? Păi asta a făcut și în momentul când, după ce le-a revocat, spiritul meu i-a dat lui interzis la câmpurile Cristinei. Și în momentul ăla, ți-am spus, el era deghizat într-o formă de lup. Da? În spate el era de fapt reptilian. Și în momentul acela s-a înfuriat și și-a dat jos pielea de lup și a rămas reptilianul.
să făcuse Lupca, știa că ei plac animăluțele de tot felul, așa e? Ca să... Cred că da. Mhm. Era modul lui de a se face, de a trece nevăzut și neobservat ca reptilă prin fața ei. Da. Bine, și de a influența, de a o manipula, de a crea stări, așa încât să primească energie. Și... Era tot timpul în câmpul ei. Nu era cum sunt alții, pleacă, vine, pleacă, vine. El stătea acolo. Wow. Bun. De acolo și senzațiile alea de frig care le avea câteodată, deși era cald în casă sau o atingea. Așa e, Cristina? Simțeai senzații de frig câteodată din senin? Da, da. Bun. Hai să vedem acum ce au lăsat în cor. Zi, Cristina. Chiar și azi. Totul era acasă, el stăteam mai eu și eu îmbrăcată și cu halat și mie mi-era frig. Deci te-a sorbit bine astăzi, că știa că o să-l îndepărtezi. Bine. Cu toate încercările lui de a ne pune piedici, iată că s-a reușit. Foarte bine. Mulțumim. Mai departe. Hai să vedem ce implanturi au lăsat, ce programe, ce comportamente deviate, ce obstacole. Se scoate tot. Adică un fel de bentiță cu... Îmi dă senzația inițial că e ca un indian din ăsta apaș, cu niște fulgi în cap, cu niște pene în cap. Dar de fapt sunt niște pene false, că ele de fapt sunt dintr-un material. Implant ăsta de reptilian respectiv erau puse pentru a o monitoriza în permanență. Asta mă gândeam, niște antene cred că sunt astea, ca să poată să recepționeze tot ce transmite ea, să primească ușor. Da, și să recepționeze, dar și primea de la el totodată, ca și când îi se insera programe. Astfel încât ea vedea că scoate un program, îl scotea definitiv, după o perioadă îi apărea din nou. Da. De acolo și strânsoarea la cap sau și... hai să zic, o confuzie falsă, în sensul că parcă voia să-și facă planuri, dar nu-i venea nimic în minte. Tulburată, da. Adică parcă era chestia, parcă aș vrea asta, dar nu... Indecizie. Aș vrea asta, dar nu... Știi? Adică era o stagna. Îi mai scoate după umărul stâng, ca un fel de mânușă falsă. Mânușă. Exact ce scrie. Mânușă falsă. De acolo și senzațiile alea câteodată de greutate. Parcă ceva i-a apăsat pe umărul ăla, parcă o dureau, o constrângeau, o... Conectat la calculatorul central. Acum unde conectează spiritul meu și scoate implantul acela. Aici, dacă vreodată și-a făcut masaj, nu prea o văd să oscileze des în a primi masaj ea. În momentul când i s-a făcut masaj, întotdeauna ea în ceafă a simțit ca un fel de nod. Ca un fel de, nu zice neapărat constrângere, dar parcă în ceafa ei ceva se oprea, știi? Nu trecea mai sus, energetic. Nu curgea energia mai sus de ceafă. De acolo și ceafa aia rigidă, adică chestia aia de parcă s-ar întoarce, mi-o arată ca și când ea se întoarce cu tot corpul, știi? Prea puțin întoarce capul. Așa e, Cristina? Îți dai seama? Ți-ai dat seama de asta vreodată? Da. Bun, mai da, și la masaj, da. Mie îmi place masajul, mă duc la masaj. Iată că nu strecea, de astea și-ți văzut Amalia la masaj, că nu strecea energia. Greutatea din umeri, da. Îmi spune că am o hernie cervicală. Dar, da, simțeam tot timpul, parcă aș fi avut un sac după capul ăsta.
Mhm. Acolo era nodul, da. Da. Bun, curățăm, scoatem La tot. inimă, e o seringă fără ac în inima ei. Ai văzut cum are seringa două de-astea pe care să ții degetele astea? Seringa ei are 4. De parcă ții cu 2 degete de aici, cu 2 degete de aici și la fel apeși cu 2 degete. Înăuntru este un lichid, spun imediat, seringa are 60 de mililitri ca și gradație. Înăuntru un lichid care deja a ajuns, cum să spun, până la 30. Dar nu se implementează des. Este îmi spune spiritul meu, este atât venin cât și antivenin. Wow. Ele inserează pe amândouă odată cât să o obișnuiască. E oarecum recent pus. Recent pus înseamnă de vreo 4-5 ani încoace. De acolo și oscilațiile acelea sentimentale, de acolo și dualitatea asta extremă, în sensul că câteodată e foarte tipicară, câteodată e foarte perfecționistă, dar și câteodată e foarte delăsătoare. Câteodată îi plac lucrurile acre, câteodată îi plac lucrurile foarte dulci, câteodată îi plac, adică merge pe chestii din astea bruște. Extreme. Păi extremele astea obosește întotdeauna și corpul și mentalul. Deci Corect. e logic că era Corect. interesul să o zăpăcească de tot. Dar totodată cu timpul veninul ăsta e, cum să spun, percep că la picioare îi se duce peste tot, dar primul lucru care începe să le extermine în timp sunt picioarele. Deci pe de jos în sus. Astfel încât pe ea a afectat-o, îi percep foarte mult gleznele. Parcă nu mai are... Se atrofiau, îi se amorțeau, îi se diminua energia și nu mai putea să... Vine acolo, parcă e foarte... Da. Îi mai scoate din ficat. Agrafa îmi spune spiritul meu că e, dar nu arată ca agrafa noastră de păr, arată mai degrabă ca agrafa aia care o pui la acte. Care prinzi părtile. Corect. Ce rol avea așa? O asmuțe. O întărâta asupra cuiva. Asupra propriei persoane. Tocmai de aceea ea, cum să spun, impropriu zice spiritul că era inertă. Ea e mai mult statică în momentul ăsta. În sensul că face ce face, stă să retrage în cuibul ei. Face ce face, să retrage în cuibul ei. Îi plac plimbările de fațadă, iar e locul ei unde se simte foarte bine acasă. Da. O cam blocat din toate punctele de vedere, e clar. Cu timpul o supunea. La tiroidă ia ca niște grăunțe de porumb după tiroidă. Cap greu, tot o aud că îmi spune, în capul greu câteodată. Îmi simt capul greu câteodată. Și când zice chestia asta, percep că unde a fost coronița aceea cu fulgi aia, la interior îi percep foarte mult lichid cefalorahidian, nisipos calcaros. Dacă și cu siguranță simte și în fizic sinusurile, fruntea, ochii, o parte din gât, partea superioară a gâtului pe interior, de aici de la nisipul ăsta vine. Da. Îmi vine să zic că câteodată
și îl tușește. Simțea greutatea, simțea densitatea energetică asta. Acum el curăță. Faza e că în momentul când cu cât curăță și îl strânge mai mult spiritul meu, cu atât se, bine să zic, materializează mai mult spiritul ei în prezent, cu atât se arată mai mult. Dragul de el, da. Vezi de ce nu putea? Din cauza densității. Grosiere, da? Grosiere, da, energie grosiere care exista în corpul ei. Câte avem de înțeles. Îi scoate foarte multe rămișoare mici din rinichiul stâng, din vezică și din genunchiul drept. Tot îmi vine să zic că locurile astea aveau iritație și inflamație cel mai des. Are colecist în energetic, doar că e blocat de pietre. Nefuncțional blocat de pietre. Ai avut vreodată crize, Cristina? Nu l-am, da, s-a operat, da, dar aveam pietre, da. Da, iată. A rămas energetic cu pietrele. Este în energie. Da. Cât să păstrează amprenta? De cât timp ești operat? În 96 s-a operat. Wow! Da. Da, aveam pietre cât nucile verzi, așa. Da. Wow! Și-a păstrat forma Amalia, a? Eu așa am perceput aici, nu aveam de unde să știu. Da. Oricum, ficatul în energetic îl are foarte mărit. Asta mi-a dat imediat senzația, cum am văzut pietrele alea, că și în energetic ficatul ei preia triplu. Păi din cauza asta, când este bila scoasă, ficatul are mai mult de muncă, na? Da. Dar totodată nici stomacul nu stă prea grozav. E ca și când îmi vine să zic că stomacului îi e milă de ficat. Și de multe ori unele alimente stomacul le respinge în mod intenționat ca să mai protejeze ficatul. Păi da. Își depășește capacitatea de sarcina lui. Da. Da. Iar la pancreas îi percep o mini-rachetă întoarsă, îmi vine să zic. E implant. E iubire inversată. Știi că în mod normal, în energetic, cum am persoana în față, eu mă duc pe lateral. Fiind în stânga ei, da? Deci îi văd pancreasul din stânga către dreapta. În mod normal, implantul ăsta trebuia să arate asta de, cum îi zicem la asta de pleacă în cosmos. Rachete. Racheta asta trebuia să fie cu capul către în partea asta. Știi? Ea este inversată, este către stânga. N-are nicio logică. Dar spiritul vine și îmi spune, nu, este iubire inversată aici. Asta face implantul ăsta. În sensul că nu se iubește pe ea, dar în schimb are persoane, cum au fost rățuștele alea, își pune toată dragostea pe ele, de dragostea în afară. Toată dragostea care o are, o dă în afară. Că e pe copil, că e pe soț, că e pe rațe, că e pe animale, că e pe lucruri, că toată dragostea o dă în afară. Pentru ea, către ea... Păi da, și ei profită și asta fac. Absorb, da. Ca emoții, percep că le-a scos pe cele stipulate în contracte și îi mai scoate în plus vinovăție, văd, îi mai scoate rușine, umilință, condamnare, pedeapsă și îngenunchierea.
și a insistat spiritul meu că zice, asta e pentru Ioana, zice, hai să-i scoatem mândria, hai să-i scoatem lăcomia și rezistența la schimbare, ci că astea sunt preferatele Ioanei. Cred că astea sunt piedicile cele mai importante. Și scos din frunte, din gât, din stomac și din tot abdomenul. Foarte bine. Dar acum a venit spiritul ei, că a început să vorbească și spune exact așa, e ceva de genul, nu neapărat că a făcut o plecăciune, dar ceva de genul că ne-am descurcat grozav până acum, dar de intestine se ocupă el. Și a început să-i scoată foarte multe ciorchine de larve astrale și niște reziduri de paraziți astrali. Pe alocuri, intestinul ei era foarte... ai văzut când faci un cârnat și câteodată lași mai mult, iar mai îl subțiezi, iar lași mai mult. Nu e uniform, da. Așa arăta intestinul ei, în special ăsta gros. Și acum percep că el curăță și foarte multă energie călcifiată. Are un intestin tare, îmi vine să zic. O mucoasă tare. Tot aud microbiomi inerți, microbiomi benefici inerți. Inerți din cauza... Nu sunt activi, adică nu-și fac datoria. Corect. Microbiomi. Eu așa aud, microbiomi. Flora microbiană benefică este înțepenită, nu e activă. Corect. Și ce important e asta în digestie. Asta îi aduce foarte mult și i-a adus foarte mult pe parcursul acestei existențe, extindere. Dar când spun extindere, mă refer în îngrășare. Aha, pentru că nu se digeră alimentele cum trebuie. Mi-arată oscilații bruște. Creștere în greutate, după aceea scădere, după aceea creștere și mai mult în greutate, după aceea iar scădere, dar cum să spun, sau mi-arată și perioade, n-aș zice foarte, foarte lungi, în care a stagnat greutatea ei. Și energia condensată tot de la microbiene. 3 avorturi îi curăță, nu-s fetuși în câmpul ei. Așa. Îi curăță și chakra rădăcinei, îi curăță și chakra inimii, îi curăță și chakra coroană. Deși are conexiune subțire la sursa adevărată, dar a omis să-și șteargă amprenta de la sursa falsă. Păi, dacă mai are icoane în casă, e clar. De acolo înțepăturile care le simțea câteodată în cap, ca și cuțitele sau ca și acele, așa. Durerea asurdă, care simțea pe coloană, tot de aici îi venea. Conexiunea cu pământul are? E amprentată. Bun. Hai să-i mai scoatem ce mai are până la linia de potențial, să-i mai scoatem ce emoții mai are Amalia, dacă mai are. Nu-i mai scoatem. Spune că și e prea mult... Nu. Pentru început. Da. E prea mult pentru ea, pentru că el le-a scos pe toate care au fost stipulate în contracte. Ok. Deci din start acolo au fost, câte au fost, 87? Da, 78 de contracte. Așa, vezi? Da, nu, 87, pardon, 87, a avut dreptate. 87 de entități au fost, da, și contract. Da. Bine. Da, deci de vreo 100. Bun, hai să-i curățăm și linia de potențial de suferință, cât o avea.
Două avea, dar erau cumulate într-una. Incertitudine. Lipsa poftei de viață. Acum o curăță. Da? Îți propui, Cristina, acum să-ți, pe linia proaspăt curățată, să-ți proiectezi tot ceea ce tu îți dorești. Sănătate perfectă, totală și permanentă, nu știu, relația cu cine îți dorești tu să fie optimă și ce mai ai tu, nevoile tale, toate, de la cea mai importantă până la cea mai mică, ți-o propui. Acum, în timp ce noi continuăm, o deconectăm de la egregoare, conștiințe colective, astrale inferioare, entități și câmpurile lor. Că a avut destule. Da. Chema toate persoanele din prezent și transgeneraționalul și să ne uităm la băiat și la soț, care, iată, o sprijină și o susține. Completare. S-au mai întâlnit în alte vieți? Da. S-au iubit în foarte multe vieți. Nu prea au fost lăsați să se iubească cât și-au dorit ei. Copilul? S-a mai întâlnit cu el? Și cu copilul s-a mai întâlnit, dar e, cum să spun, El zice că e cam distanțat. Ascunderea copilului se datorează, e ca și când e cu spatele, cum ar veni la mama, stă înconvoiat, acoperă ceva. Ascunde ceva? Da, ca și când ar acoperi un secret, ca și când, dar nu neapărat cât să nu-i provoace suferință mamei. Adică își protejează mama. E ceva din alte vieți sau actual, mai prezent, cum ți se pare? Actual îmi vine să zic. Dar tot văd în fața lui se află o tipă brunățică șatenă, ceva de genul, oricum n-are păr deschis la floare, dar tot îmi dă senzația, mi-o arată cu breton, păr lung așa, destul de lung, și are ca niște bigudiuri, așa, ca niște țepi de jur împrejur, tot așa, într-o formă de coroană. Mi se pare destul de înțepat, îmi vine să zic, ca și când îl critică, ca și când nu neapărat că îl judecă, Reproșează ca și când îl face conștient de greșelile lui. Face observație. Corect. Adică ceva de genul, dar îi face o observație din asta așa... Blajină sau cu... Nu. Acidă, aspră. Nici aspră, dar ca și când știi că copilul a făcut o prostie la școală și tu îl așezi în fața ta și îi zici așa... Dictatorial, așa... Nu dictatorial, cum îi zice... uite, îți dau un exemplu. Andrei, dau un exemplu. Mi s-a părut mie că mi-a spus o păsărică că tu la școală ai luat nota aia, dar eu am total încredere în tine și știu că tu faci ceea ce este corect, adică a apăsat, dar așa, pe tonul ăsta, așa. Ca un profesor, ca un învățător, corect. Ca un... Corect. La un nivel de superioritate. Tu o cunoști, Cristina? Știi ceva despre ea? O fi fata care e cu el, că da, e așa, e brunețică.
Adică e brunetă, are părul închis la culoare, dar nu are breton sau își pune să fiaptă în divers. Nu e tot timpul aceeași pieptănătură, să zic așa, cu breton, dar își peste cap. Dar e așa, da, că mie așa mi s-a părut că ea e mai matură, mai îl aduce pe calea bună. Dar el e la care ripostează, da. Deci cam asta e relația între ei. Da, și cu secretul, da, sigur, el din grija din asta, ca să nu mă supere, știi că îmi ascunde, probabil. Că mai fumează, că mai bea ceva, că mai asta. Nu fumează și nu bea, slavă sufletului, da? Slavă sufletului, putem da, să zicem. Că nu moștenit de la taică-sul chestiile astea. El face sport și pentru mine zic că acolo își consumă și își pierde toată tinerețea și toată pentru sportul ăsta. Îmi place sportul. Adică au pierdut și servicii bune din cauza sportului. Și sportul e acum, cum să zic, a început el de mic, a făcut kickboxing, dar el a avut o tumoră când a împlinit 19 ani, am descoperit-o. A fost benignă, nu e bine. Și atunci nu mai putut să mai facă kickboxing. Și a trecut pe alt sport. Nu, continuă la fel, se duce la sală, nu mai poate, a fost un pic, a avut o decădere psihică atunci din cauza că nu mai se aduce la competiții, la concursuri. Nu mai apoi. Dar el continuă, se duce la sală și e cumva obsedat așa, asta e ce văd eu, din părerea mea, de a-și arăta corpul, de a-și cere validare, de a-l vedea că el e puternic, că e vrea să iasă în față cu ceva, da. Da. Prin asta el își caută validarea, să-și dovedească puterea, să... Da, a avut pe tema asta de suferit probabil în trecut și acum vrea să-și recupereze statura, poziția. Și primul soț să vină, uite că am uitat, deci ea este la al doilea soț, primul soț să vină să curețe cordonul, dacă mai are ceva, copilul e cu primul, da? Bun. Transgeneraționalul. Pe transgenerațional tatăl decedat. S-a eliberat un gardian după transgeneraționalul ei. O afectat și pe ea. Adică influența se ducea cam destul de mult pe financiarul ei. Avea legătură amintirea ei cu scena din tren? Și asta cu una la mână. Ăsta, atunci s-o fi accentuat. Și asta una la mână, da. Dar a venit din trecut, zice. Da, tatăl destul de... E o hologramă lui. E clar că n-a putut să... Că e prins și n-a putut să apară. Bun, nu-i nimica. Dacă vrea să-i transmită Cristina ceva, să curețe cordonul, să-i trimită informații, oriunde ar fi, oriunde s-ar afla, să-și caute sufletul și spiritul, să-și caute valorile interioare, energia, iubirea lui, să fie conștient de astea atunci când va veni timpul ca să se poată ajuta pentru eliberarea lui, pentru recuperarea capacităților lui, ca să poată să continue experiențe, să nu se destrame de tot, să se deconecteze de toate atașamentele lumii, pământului pe unde a trăit și să se elibereze și să-și aprindă luminița sufletului, care este valoarea cea mai de preț, venită din sursă, cu care a venit din sursă. Și toți cei să audă acum, dorința Cristinei este să transmită aceste informații tuturor sufletelor din transgenerațional, cât și celor
din prezent, din viață, inclusiv mamei ei, care, iată, este și ea destul de bolnavioară. Și să... În energetic, mama este doar tristă. Nu se simte bolnavă? Nu spune nimic de boală. Are o stare din asta apatică. Ca și când e dor de momentele frumoase. E dor de momentele liniștite. E dor de momentele în care era veselie. Din alte vieți, că în viața tinerețe. asta nu prea a avut parte, poate în tinerețe, da. Ce diagnostic ziceai tu că s-ar putea să fie, Cristina? Alzheimer îmi zice. Alzheimer? Da, în România medicii spun o demență senilă, care 87 de ani. Nu, mă Da. gândesc că melancolie asta să fie, vreau să trag o concluzie eu de aici, că nu neapărat. Da, Deci așa e, senilitatea, Alzheimer s-ar putea să vină pe fondul melancoliei, pe Da, Amalia, și să vede pe fața ei tristețea, da, așa e. tristețea accentuată și care să-i consume sistemul neuronal. Da. Mă rog, sunt multe cauze. Așa, Maria, ce mai e de spus acolo? Nimic. Gata? Da. Bun, să taie cordoanele, să elibereze, să se elibereze. Și hai să vedem... am o întrebare pentru spiritul ei. Da. A contribuit cumva la stabilizarea stării noastre pentru a ne ține totuși sedința astăzi sau nu? A putut să intervină într-un fel sau altul? El nu, spiritul meu. Deci în situația în care persoana... Spiritul meu îmi arată cum a făcut front comun cu spiritul tău. Deci spiritul persoanei respective în Deci cazul ăsta nu asta poate. asta deja că aveam acceptul persoanei și au acționat în drept de cauză. Da. Dar el în condițiile astea nu putea, pentru că nu era perceput. Nu avea Nu ce putea să să ajungă facă. în prezentul nostru. Nu. Am înțeles. Era o curiozitate de-a mea. În situații similare, știi? Bun. Nici pentru ea nu putea să facă prea multe. Da, păi, dacă putea, făcea, da. Da. A fost mult împiedicată Cristina și mult sorbită, ca să zic așa, până să înceapă și ea să conștientizeze. Mă simțeam blocată și deci tot timpul așa, chiar mă exprimam, vorbeam cu mine. Eu de multe ori vorbesc în casă, vorbesc cu mine, nu știu, parcă vorbesc cu cineva care, nu știu, mă întreb și imediat îmi dau răspunsul tot eu. Să renunți la expresia, nu știu, că o Da, înregistrezi și te afectează. Da, și spuneam că tot timpul, nu știu ce mă blochează, nu știu, de ce-s blocată, deci așa, mă întrebam. Deci percepeai situația ta reală. Da, fără ca să primesc un răspuns, da. Bun. Păi nu putea să-ți răspundă că erai destul de blocată. Hai să vedem acum dacă îl simți, Cristina. Spune-i să te atingă pe corp, pentru că acum drumul dintre voi e liber, e curat. Sunteți unul și aceeași, să vedem dacă îl percepi. Spus să te atingă pe o zonă a corpului, ca să vedem dacă îl percepi, dacă nu, nu e nicio problemă. Până atunci, hai să-i facem conexiunea cu energia pură a Pământului. A simțit pe picioare, dar nu știe cum să explice energia aia ușoară. A fost foarte discretă. Da. Ai simțit, Cristina? Da, ceva ca o zvârtitură pe piciorul sus pe coapsă.
Da. O căldură, simt o căldură în tot. Foarte bine, iată, e încă deja destul de la început, ai simțit. Hai să-ți imaginezi, Cristina, acum, din centrul tălpilor tale, două fascicule de energie care cresc, se adâncesc până în centrul pământului și le vizualizezi cum strălucesc, cum se măresc, cum sunt luminoase și te conectezi acum cu sfera puternică de energie a pământului luminoasă. Te conectezi cu iubire și recunoștință, mulțumind pământului pentru susținere, pentru toate câte ți-a oferit în toate viețile, existențele tale, în experiența ta, și te întorci înapoi cu imaginea pe corpul tău până în centrul capului, cu această energie de care corpul tău se umple în toate celulele tale, în toate organele tale, pătrunde această frecvență de stabilitate, de încredere în tine, de putere, de iubire. Și din centrul capului rogi spiritul tău să caute frecvența, surse pe care tu ai venit la întrupare, să-ți recupereze, să-ți caute matricea originală prin care îți amintești toate valorile cu care ai venit, toată puterea ta, toată iubirea ta, toată libertatea ta de a manifesta, de a experimenta, și te întorci, te unești cu energia sufletului tău și îți activezi toate memoriile și puterea inimii, accepti și integrezi energia masculină cu energia feminină, integrezi cele trei părți, suflet, spirit, minte, În cap. Bun. Echilibrăm și emisferele Amalia, te rog, dreapta cu stânga, le curățăm încă o dată de toate programele care mai sunt gata să iasă, copiile, astea, amprentele. Dacă mai sunt ceva de eliminat, să conștientizeze, să caute în toate cotloanele creierul ei și cu timpul se elimină tot ceea ce nu este benefic, astfel încât să fie limpede la minte, liberă și ușoară și fericită. Extindem energia în câmpuri, curățăm și câmpurile de orice amprentă a trecutului, le stabilizăm, culoare, mărime, formă, le întărim astfel încât să constituie protecție totală și permanentă pentru corpul ei, pentru viața ei în viitor. Și mergem să curățăm casa. Dacă are portaluri. Deschise, nu, dar sunt închise, dar nu sigilate. Bun. Mașina, curățăm spațiul, curățăm tot ce îi aparține ei. Ce mai are ea de curățat? Am zis mașina, apartamentul din România nu se poate, cred. Nu. Așa, bun. Ceea ce îi aparține ei, curățăm tot. Și te uiți și la robinetul abundenței. Acum începe să se... Formeze. Nu, este format, dar e, cum îi spune, îmi arată deasupra robinetului ca un copăcel din ăla care acum crește, bugurește, știi? Se dezvoltă, bun. E micuț și începe să dezvolte, da? Corect. Foarte bine. Odată cu această sesiune, spune spiritul ei, i s-a activat claritatea. Claritatea în planuri, claritatea în decizii, claritatea în plăceri. A făcut de super. Având claritate, va putea să-și deblocheze și... Financiarul deja este deblocat, dar să-și deblocheze
intenția pentru care să-i vină bani. Ceva de genul, trebuie să facă acțiune ca să-i vină bani. Să și acționeze într-un sens sau altul. Să ceri acum, uite, Cristina, spui pe linia de potențial, să-ți... Ce se aude? Cristina, spui pe linia de potențial acum varianta cea mai optimă pentru tine în vederea obținerii unui job eventual sau unei surse de venit compatibilă cu tine, pe o cale cinstită și dreaptă, conform legilor sursei universului, conștiinței universale, cum e mai bine pentru tine, în favoarea ta și a familiei tale. Da? Și ce mai vrei tu, da? Acum. Da. Bun. S-a schimbat ceva, Maria? După ce și-a creat... A crescut mai mare și a început să înflorească. Bun. Cât la sută s-a recuperat energia sufletului? 100%. Conștientizare cât are? 81. Metabolizare câte zile? 7. Bun. Cristina, am terminat. Mai ai întrebări? Mai ai nelămuriri? Nu. Cum te simți? Bine. Chiar am o stare așa de bucurie. Te simți Și am altfel? zâmbit. Da, chiar și în timp așa m-am regăsit foarte bine În descrierile Mariei? am ales, da. Îmi venea stări așa de bucurie și zâmbeam. Pe măsură ce te eliberai, zâmbeai, hă? Ai Da, perceput acum, foarte bine. Așa, vin să zâmbesc. Foarte bine. Ai și motive. Acceptul de publicare ne-l dai, Cristina? Da. Bine, mulțumim. Închidem aici. Vă deconectați de tot și toate. Tăiem toate legăturile. Orice conexiune cu oricine, orice, pe oriunde am umblat. Ne retragem energia, ne o recuperăm dacă am lăsat-o pe undeva.